când în Singapur a venit Lee Kuan Yew, el a pus toate neamuri la închisoare și a făcut ordine. Hoții trebuie să stai la dubă. Și ei care nu sunt profesional, prin guvern n-au și căuta. Și nu trebuie să sprinească salarii cu sașii și lumea n-are cu ce trăie. Aieștia care s-au îmbogățit, nilicit, tot diluat. Și nu s-au mai îmbogățit numai din salarii. Eu nu știu profesional, a trecut de 100 de zile. Da, 100 de zile parcă nu e nici mult, nici puțin. Dar văd că nici vă schimbări, numai scumpiri. Ei cu metodele astea și cu scumpirile astea, numai sfăgărească lumea din țară. Ei acolo șed toată ziua prin parlament și alăși, doschesc așa, se joacă cu telefoane. Să înțeles că buni specialiști. Tinerii ca tinerii, pe lângă specialiști trebuie să fie. Cei tineri pe lângă cei buni specialiști. Și o să fie bine. Eu fac o meserie, ei trebuie să fac meseria lor așa. Eu cred că așa e drept. Eu cred că tineri, mai degrabă tineri. De ce? Pentru că ei sunt mai... cu mintea mai dezghețată, mai real. Buni specialiști trebuie să-i găsați și trebuie și o rezervă de timpul. Adică orice structură trebuie să aibă în rezervă. Eu am 4-5 oameni undeva. Nu poți să aștepți cineva să zvâi. Poate să vii cineva ca să iai, să-i poți să-i include în lucru care trebuie. Ia cum ar trebui și eu când am avut și eu și am fost șef, tot așa știam care și-i bun să-l atrag. Și ar trebui de selectat băieții de la instituțiile, spunem, la Universitatea de Stat, în economie, în toate acestea, care să-i știm, să-i atragem, să lucreze. Iacă cum. Altfel iar să ducă iar de o judecată pe graniță. Eu cred că bunul specialist, dar nu tălhari care sunt amu. А в каком другом месте искать? Надо проходить тесты, чтобы было образование, чтобы не было родственников. И жить дружно с Россией, с ЕС. У нас нейтральная страна, якобы. Не дели там Крым. Пускай Украина разбирается с Россией. Тинерилор, învață amu și iese și să nu-ți ducă psihotare, să rămâi în țară, să conduc țara. Они же учились за границей. Есть там знакомства. Взять оттуда проверенных людей, специалистов и налаживать. Это нельзя взять человека, потому что он молодой, и потому что он здесь учился, и поставить. Человек должен соответствовать критериям, требованиям от занимаемого места.